Salut! Mă numesc Traian Demian, sunt student în anul 1 la Facultatea de Inginerie din Sibiu, Departamentul de Inginerie Industrială și Management, specializarea Ingineria Transporturilor din cadrul Universității Lucian Blaga din Sibiu. Astăzi vă voi arăta cum putem să proiectăm un tabel în Access. Din lipsă de timp nu pot să proiectez o bază de date, deoarece mi-ar fi luat prea mult timp. Bun. Pentru cei care nu știu, Access este un program deținut de Microsoft și care face parte din produsele Office. Spre exemplu, atunci când vă cumpărați o licență sau primiți de la cineva o licență Office, indiferent care ar fi ea 2010, 2016, 2019 sau oricare alta, o să aveți și partea de Access. Bun, pentru a deschide un fișier Access, trebuie să dăm pe click dreapta, nou, Microsoft Access. Aici o să denumim, de exemplu, test 1, 2, 3, 4, 5, 6. O să deschidem. După cum vedeți, eu am licență Office 2019. Iar aici, după cum vedeți, iarăși, seamănă cu Excel-ul sau cu PowerPoint-ul, dar sunt diferențe mari. Să nu uit, cei care nu știu, Access-ul principiul acestui program este de proiectare de baze de date. Bun. Pentru a crea un tabel, intrăm la creare, proiectare de tabele, iar aici am pregătit un tabel care face parte dintr-o bază de date. Pentru a proiecta o bază de date avem nevoie de minim 2 tabele. Bun. Se consideră baza de date care este formată din tabel magazin auto și clienți. Noi o să facem doar magazin auto. Tabelul magazin auto este format din câmpurile cod auto, marca auto, preț TVA, preț cu TVA, data fabricației, respectiv an fabricație. După cum vedeți, pentru fiecare câmp aferent avem un tip de date. Spre exemplu, pentru câmpul cod auto, tipul de dată aferentă este auto number. Pentru început o să copiem câmpurile, apoi după o să punem tipurile de date. Pentru început, cod auto, marca auto și preț. O să scriem cod auto, marca auto. O să punem preț, TVA, preț cu TVA, data fabricație, respectiv an fabricație. Iar acum o să punem tipul de dată aferent fiecărui câmp. De exemplu, pentru cod auto avem tipul de dată auto number. După cum puteți vedea, licența mea Office este în limba română. Sper să nu vă deranjeze mult atunci când o să lucrați și dumneavoastră și aveți licența în limba engleză. Tipul de dată aferent este auto number. Numerătoare automată. Pentru marca auto aferent tipului de dată short text. În Excel avem text scurt. Aferent preț o să avem currently, care înseamnă monedă sau valută. Aferent TVA o să avem calculat. După cum vedeți aici, îmi deschide o fereastră pe care aș putea să o folosesc acum pentru a introduce anumite restricții, dar restricțiile o să le introduc toate restricțiile. Dau pe OK. Preț cu TVA la fel calculat. La fel o să dau așa. Pentru data fabricației, date time, o să avem dată și oră. Iar respectiv pentru an fabricație o să avem number. Da, asta e primul tabel. O să vă arăt. Dacă să intrăm la vizualizare foaie de date. Să aveți tabelul acum, da. Să aveți tabelul K. Iar noi aici ne spun în felul următor. Tabelul magazin este format din câmpurile, da? Iar format din tabelele magazin auto, așa o să-i dăm și noi numele. Magazin auto. Dăm pe OK.
Uite, văd, avem 8. Salvați tabelul, da? Da? Ce v-am spus eu, trebuie să punem prima dată restricția. Aferent TVA-ului, scrie TVA este 19% din câmpul preț. Deci o să scriu așa, în paranteză, preț, ori 0,19. Iar pentru preț cu TVA o să scriu în paranteză, preț, plus, în altă paranteză, TVA. Acum pe vizualizare iarăși. Vedeți? Iar, după cum am spus, dacă prețul autoturismului este de 7.000 de euro, el calculează automat TVA-ul și prețul cu TVA, respectiv 1.330, preț final 8.330. Iar acum, în felul următor, asupra câmpurilor din tabel se vor introduce următoarele restricții. Pentru a ne intra înapoi în proiectarea tabelului, intrăm pe click dreapta, vizualizare proiect. Ne bagă iar în fereastra aceasta. Iar acum, prima restricție, câmpul marca auto va apărea cu litere mari în modulul de introducere date. Va apărea cu litere mari atunci. Marca auto, la format, o să punem mai mare. O să modific aici. Doar semnul de mai mare și o să apară tot cu, chiar dacă noi scriem cu litere mici, după o să apară direct automat cu litere mari. Numele câmpului se va transforma în marca autoturismului. La legendă și scriem marca autoturismului. Iar spune lungimea câmpului este de 50 de caractere. Dimensiunea câmp, vedeți, scrie 250, modificăm în 50. Dacă am apăsat oriunde altundeva și nu mi-a apărut nicio fereastră, înseamnă că nu am greșit nimic în introducerea restricțiilor aferente. Preț se va transforma în prețul autoturismului. Valorile numerice ale sale sunt mai mari decât 500. Aici este ca o validare de date în Excel. Pentru început vom pune prețul autoturismului, preț. Trem la legendă și scriem prețul autoturismului și mai spune că valorile numerice ale sale sunt mai mari decât 500, atunci mai mare sau egal decât 500. Iar ca să ne apară un text de validare, scriem eroare, trebuie introduse valori mai mici decât 500. TVA este 19% din câmpul preț. După cum ați văzut, eu am pus deja TVA, preț ori 0,19. La fel, preț cu TVA este egal cu preț plus TVA. După cum ați văzut, eu aici am pus preț plus TVA. Iar ultima restricție aferentă câmpului an fabricație este următoarea. Câmpul an fabricație este format din 4 caractere numerice, fiind cuprinse între 1900 respectiv 2020. Iar aici intrăm la an de fabricație, iar aici intrăm la regulă de validare, mai mare sau egal decât 1900, ori sau mai mic sau egal decât 2022. Iar testul de validare spune eroare, trebuie introduse valori cuprinse între 1900 și 2022. Iar acum dacă intrăm la vizualizare foi de calcul, salvați. Iar acum vedeți. O să vă arăt. Aici cod auto. Am spus că avem autonom.